strâng foarte puternic în poziția de închidere. Acesta se numește bruxism centric. Asta înseamnă că închizi și strângi acolo exact pe poziția asta. Mai există și un alt bruxism, bruxismul excentric, în care pacientul freacă dinții între ei, face o mișcare de frecare între ei. Deci astea sunt cele două mari tipuri de bruxism. Centric, în centru, unde ai mușcat, acolo strângi exact pe poziția aia. Și mai există bruxismul excentric, în care freci dinții între ei.